al farsei voastre trup. Voi, cei care la mesele voastre întinse ședeți chiar acum, veselindu-vă peste, aminte luați și cu băgare de seamă, priviți înspre hrana pe care la gură o purtați, poposind pe cuvinte o vreme, spre paharele care din mână în mână se întind ca să surpe mântuirea, mimând, căci ceea ce se frânge pe mesele voastre acum, căci ceea ce plânge, căci ceea ce se toarnă în urechi, nu este hrană și nu este vin și nici muzică nu este, ci trup lepădat. Al farsei voastre trup. Bravo! Și un poem luminat. Frica s-a așezat la baza lumii să se odihnească un pic. Deasupra niște furnici îi spărgeau semințe în cap. Una, două, șapte, nouă. Dar uite cum din urechea dreaptă răsări o religie cu picioare prelungi. O adorau și adoratorii de mijloc, o adorau și adoratorii de stânga, până și cei adorați o adorau. Și-ar fi fost prea multă armonie în lume de n-ar fi fost. Dar iată că din în urechea stângă furia creștea din stări limitrofe războaie și voaie. Le adorau și adoratorii de dreapta și până și cei adorați le adorau. Tu doar să-mi ții lumânarea să scriu. Bravo! Tablou. Se mănâncă după program. În mod organizat, civilizat, neconversat. Primul îi mănâncă celui de-al doilea ochiul stâng. Cel de-al doilea îi mănâncă celui de-al treilea ochiul drept. Cel de-al treilea următorului fața. Următorul următorului îi mănâncă răbdarea și așa, tot așa. În caz că nu i s-a mâncat ceva relevant, ultimul îi mănâncă primului ceva irelevant. Bravo! ...2020, păsări. Nimeni n-a venit să mă întrebe de ce. Nimeni, în ce fel, cu cine, când, unde, mă duc sau devin. În cea mai rotundă și de beznă țipenie am șezut eu și pâinea. Am șezut eu și vinul. 2020. Păsări s-au izbit de fereastră atunci, răsturnând vinul peste pâinea ce se făcuse fărâme pe drum. Rug pe apă. Pentru trupuri sfărâmate vorbesc. Pentru trupuri sfărâmate mă ridic în picioare și tac. Dumnezeu uneori alină o pisică între lumi, fereastră de o clipă pentru orbi. Atunci, Dumnezeu iese la mal în bezna din răni și naște pui luminoși. În albul din ochi picioarele își spală. Eu știu cine sunt. Și, Doamne, îți sărut pământul umblat de pe tălpi. Bravo! Poem deschis. Am închis ușile, ferestrele, apele, gazele, luminile, mașinile, zidurile, casele, zilele, nopțile, visele, rănile, gropile, străzile, erorile, școlile, spitalele, bolile, fabricile,
Bisericile, guvernele, planetele, frustrările, angoasele, fobiile, nuanțele, fermoarele, cuvintele... Ca să pot râde singură. Am luat un om la întâmplare. Din râs l-am luat și l-am trântit în lume. Ca să afle și el răul ce e. Că nu e chiar așa cum e. Bravo!